Și mă uit și la încetineala asta bolnavă cu care se desfășoară lucrurile. Așa s-o face, mă, peste tot. Că e o tâmpenie. Zic de negocierile astea, de președinte, de flexibilizări, de tot. Mai întâi se fac niște ședințe, se dau niște mandate și hai să zicem la presă. Și ce zicem, domne, la presă? Păi ce, zicem că încă n-avem nimic de zis, vă mai flexibilizați? Nu știm momentan, o să vedem, o să mai discutăm. După aia, hai să ne întâlnim cu alte partide și se întâlnesc. Apoi, hai la presă, iar. Păi ce spunem la presă? Păi spunem că se negociază, că aici nu e vorba de posturi, domne, e vorba de principii, de interesul românilor, de... adică vrăjeală pentru fraieri. Și când vin la presă, ați văzut, stă un limbric în față, restul se înghesuie în spate, așa să pară mult, să suntem brigadă, smoară mama, vă rupem. Ia uite-i, echipa câștigătoare din PNL, alcătuită din, atenție, Florin Câțu, PNL, Iulian Dumitrescu, PNL, Dan Vâlceanu, tineretul social-democrat, Lucian Bode, PDL, Gheorghe Flutur, PDL și Rareș Bogdan de la Versace și UNEPR. Păi nu era el cu valorosul de găbiță Oprea? Da, ăștia sunt PNL-ul de azi. Un Superman, unul care scria mesaje pe dealuri cu oile pentru Traian Băsescu și unul care lingea în fund pe Oprea la televizor. Așa, mai departe. Unde e Iohannis? Că trebuie să vină Iohannis, nu? Păi a venit ieri, domnul Iohannis, a venit cu avionul, că șeful acu doarme, că n-are nimeni curaj să-l trezească, să știți. Păi nu, cum lovește cu hidraulica aia, mamă, cu dreapta, te omoară. Fac pe această cale un apel către toate partidele. Mă rog, după asta, hai tată, altă ședință la partid să vedem ce am înțeles din ce am negociat. Și iar declarații, stau jurnaliștii la fiecare colț, pe toate holurile, la fiecare ușă. Din oră în oră, declarații la televizor. Aleșii sufletului, mă, ei nu fac nimic altceva, vă dați seama. Cred că habar n-au câți oameni mor zilnic de COVID. A, să nu uit, apoi, hai tată la Cotroceni, da, toți, la costum, cu mașinile negre, ca la mormântarea lui Michael Jackson, tată, programați pe ore, intră fiecare partid, după care, din nou declarații. Iar seara, iese președintele, da, mormă e ceva acolo, minte, bineînțeles. Voi avea consultări cu partidele. Am avut astăzi consultări. Am încheiat consultările cu formațiunile parlamentare, consultări pentru găsirea unei soluții. De-aia zic, nu e prea mult, domne, prea greu, prea complicat, nu? Nu vă plimbați prea mult? Se conduc companii în lumea asta infinit mai mari decât România prin videoconferințe, prin videocall-uri de la zeci de mii de kilometri distanță. Bă, voi până nu vă întâlniți, până nu vă suflați în nas și în fund unii altora, nu vă simțiți bine. Pe bune, nu vi se pare? Merg așa ca proștii, dintr-o parte în alta toată ziua, după aia hai la Cotroceni, după aia ședința la partid, seara îi ia Iohannis la ciocane, la vila nu știu care. Eu cred că de-aia sunt și atât de tâmpiți, că aleargă prea mult, nu? Ce-a vrut să spun? Nu te obosi, menajați.